Bună ziua, domn director. Am crezut că e cancelarea, mă scuzați. Dumneavoastră cine sunteți? Cornel de geografie. Profesor de 2 ani sunt profesor de geografie aici? Cornel? Da, nu prea, cu orientarea în spațiu nu prea. Domnul Cornel, astăzi este ziua dumneavoastră norocoasă. Ce spuneți de ideea asta? Tocmai ați fost făcut director adjunct. Ia, veniți aici, vă rog. Haideți să vedem cum vă stă. Primeți și o mărire de salariu? Nu, asta nu. Măcar salariu totuși, că de 7 luni n-am mai primit. Doar primiți dreptul să stați exact unde sunteți. Frumos, dar unde plecați, domn director? Nu vă supărați. Plec un pic, nu e treaba dumneavoastră. Dacă întreabă cineva, nu m-ați văzut, nu știți de mine nimic. Mai ales la mic de la partid de la Urățelu. Habar n-aveți, am plecat și cu asta... Am înțeles. Nu mai bine, dar eu nu mă pricep la chestii administrative. N-aveți nimic de administrat aici, stați liniștiți. Atât să știți. Orice achiziție o plătești din buzunar, da? Hai, te pup să dai. Opa, atenție! Nu stăm pe scaunul ăla, nici pe astea, că nu să-mi put așa oricum. Cumpărăm alte scaune, da? Prima achiziție. Gata, te-am pupat. Pa! Bă! Vivi! Bă, e frumos, bă, așa să mănânci sandwich-ul ăsta fără să mi-l dai mie? Ce fel de prieten ești? Mă scuz, Vitra, dar mi-a zis de la doctor că am anemie și să nu mai sar peste mese. Ce ai, bă? Anemie. Ce? Anemie. Ai de pula mea. Stai liniștit oricum. Astăzi îmi iau prânzul din natură. Cum adică? E o vânătoare, e o chestie așa de bărbați, nu știu cum. Fii atent. Opa! Opa! Să vedem ce am prins azi. Veniți repede în curtea școlii, că nebunul de fizică iar vrea să sară de pe școală. Hai să mergem. Oameni buni, mă arunc! Am un salariu de mizerie! Domn profesor, încă o dată că am apăsat pe poză și vreau să filmez. E tare rău. Băi, trebuie să facem ceva. Corect. Un sistem mișto de pariuri. Stați așa. Deci am așa. Cotă 15, că sare până în ora 3. Îi dau un 5,80, că nu vine poliția la timp. Merge. Să bagă cineva la 15, că sare și supraviețuiește? Eu vreau să pun că se hotărăște să se dea jos, dar se împiedică, cade și își rupe doar un picior. Băi, numai mie îmi pasă de omul ăsta? Haide, mă. Dancer. Stați liniștit, el așa face fiecare an. Domn profesor! Reiau? Nu. Coborâți și dumneavoastră, că o supărați pe doamna dirigită și vă rup picioarele. Da? Am să cobor, dar cu 9,8 metri pe secundă. Bă, ce mă enervează ăștia de fizică, să mor eu. Ține-l de vorbă și eu vin cu psihologul, da? Frigă? Cam trage. Trage puțin. Eu nu știu ce spori. Da. Băiatul? Da. Unde-s toți? Păi sunt toți în curtea școlii. De ce? S-a aruncat cineva de pe școală. Nasol. Păi, n-ați vrea să-i ajute? Ce să fac eu? Stai. Doamne ajută-mă. Atât. Dumnezeu mai mult. Dar biroul directorului... În capăt încolo. Încolo, da? Da. Doamne ajută. Aici e domnul psiholog. Domnișoară, vă rog să vă calmați. După 14 ani de formare în terapie cognitiv-comportamentală, situația asta este desene animate. O simplă rutină. Viața mea nu mai are niciun sens! Am un salariu de mizerie! Nu, săre Tibi, că e ziua mea de curățenie și n-am chef să spăl toată curtea. Treaba ta ce faci? Eu tot am să mă arunc. Uite-te la mine, na! Hai, aruncă-te mâine când îi pitură rodica, putoarea. Viața mea nu mai are niciun sens! Ce se întâmplă?
eu nu prea mai văd. De când cu închisoarea la distanță mai bine, greu. e Doar bine. așa, până în 2 metri, până în perete. E bine, acum vorbesc. Da? Victorie pentru noi doi. Ce se întâmplă? Ce fac, mă, ăștia? S-au luat de mână. Ce faceți, mă, acolo? Stați liniștiți acolo jos, situația este sub control, am rezolvat. Așa e. Am hotărât să ne aruncăm amândoi. Ce, mă? Exact, domn profesor este un om extrem de inteligent și are dreptate. Viața este de rahat, ne aruncăm. Mulțumesc, domn profesor, de mult am avut tendința asta, însă n-am avut curajul. Mulțumesc. Cu plăcere, vă domnule rog, psiholog. Haideți, după dumneavoastră. Aveți mai multă vechime în liceu dumneavoastră, vă rog eu. Da, La 3, amândoi la 3, da? Bine. 1, 2 și... Păi hai, domn profesor, ce Eu faci? pe acolo, că e mai drept. Du-te. Haideți, nu stați puțin, trebuie să ne organizăm. Deci, dumneavoastră intrați primul. Bună ziua, părinte. Doamne ajută, domn director, da? Să rămână. Nu, eu sunt... nu. Mă scuzați. Eu sunt Cornel Puiu, sunt profesor de geografie și director adjunct. Da, directorul nu e, nu? Domn director a dispărut o perioadă, dar mă ocup eu de tot ce este nevoie. Nu, rezolvăm. Eu m-am uitat un pic pe aici, e cam grav. Cineva a lucrat înainte și a bătut joc. Deci, efectiv, și-a bătut joc, mântuială. E nasol. Cu ce să-și bată joc? Că nu înțeleg. Cu sfințirea acum, cu ce? Aoleu. Când ați sfințit aici ultima dată? Păi să fie vreo 6 ani, cred. 5. Deci la cea mai bună sfințire, maxim 3 ani garanție. Maxim. Nu-ți dă mai mult. Garanție la sfințire? Detalii. Lumea nu știe treburile astea. Neimportant, eu sunt aici, vreau să vă ajut. În 3 ore vă fac tot liceul frumos. Vă mulțumesc, sincer, eu, fie vorba între noi, nu prea mă pricep că sunt ateu, dar să nu-i spuneți nevastă mea că mă părăsește. Ateu? Da. Păi ce am făcut atunci? N-am cum să vă ajut. Mă întorc la Patriarhie, zic că liceul s-a opus sfințirii și vă închide școala. Ce să fac? Nu, domn părinte, cum să ne închidă școala pentru așa ceva? Nu fac eu regulile, domnul meu, îmi pare rău. Eu sunt aici, eu vreau să vă ajut, dar trebuie să colaborați, să facem cumva, să... Dar normal că vreau să facem. Vivi, vino aici, te rog. Sigur că am simțit miros de tămâie, să rămână, părinte. Doamne ajută, file, Doamne ajută. Aveți timp de o spovedanie scurtă, am făcut și duminică de sală de la păcate. El este Vivi. Așa. Vivi o să te ajute cu orice ai nevoie. Așa. Băiete, am nevoie de un trafalete și o găleată mare, ca să sfințim aici. E bine? Hai, Vivi, Da? du-te și adu trafalete. Pentru biserică, dar ce nu facem noi pentru biserică? Se poate așa ceva, dar nu. Doamne ajută. Domnule, Dar noi nu știm de asta la cabinetul școlii. Mai o injecție, mai o scutire. Da, doamnă, dar asta e urgență medicală. Uitați-vă la el. Haideți, vă rog frumos. Gata, ne aruncăm. Așa este. Sărim jos. Gata, am găsit-o și pe asistentă. Asistenta? Dacă a zis ceva de cremele alea, nu erau pentru mine, erau pentru un prieten. Vorbesc, e ok. Ce faceți, mă, acolo? Am vorbit cu oamenii și ca oamenii vă zic, nu se mai poate. Ce? Am o idee. Ce-ar fi să ne aruncăm sincron? Excelent. Da? Vă rog, domn profesor, arătați-ne sincronul exact cum... Lasă, dom'le, că e femeile au întâietate. Dar la experiența dumneavoastră în fizică și în cadru... Trebuie să auzim cum se aude buf. Deci secretul la sfințire e să o dai din șold, că altfel obosești, te chinui. E păcat, știi? Aoleu, uite-o pe asta. Doamne ferește, bă! Tinere din ziua de azi. Nu e normal așa ceva. Ia, te vezi ce ușor merge. Știți, eu merg în fiecare zi la biserică. În fiecare zi e non-stop? Da. Dar noi închis lunea, facem inventar. Am vrut să mă fac preot, dar am vocea subțire când cânt. Ce trist. Nu vrei să încerci un pic? Am voie? Că nu ne vede nimeni, nu ne vede nimeni. Ia. Aha. Stai că îți mișcă mâna un pic. Aha. Da, bine. Hai, fă tot etajul, că eu mă duc un pic să mă rog. Da? Bine, fă tot. Chiar merită să-ți trăiești viața. Ia, mai lăsați-ne, domnișoară Guleasă, că noi nu credem în motivaționale. Dansară, unde te duci? Urc să vorbesc cu ei. Păi și dacă te conving și pe mata? Păi ăsta e un risc pe care mi-l asum. Lasă că mi-l asum eu, dă-te. Doamne ajută, domnul Cornel, sfințirea e gata, de la subsol la mansardă. N-a fost liceul ăsta mai sfințit niciodată. Doamne, ce mă bucur, să rămână, părinte, lasă Doamne, cu galeata. voia Domnului le facem pe toate, vă dați seama. Doamne, Mi-a făcut mulțumesc. o mare bucurie să lucrez aici. Ar mai fi ceva, icoanele ar trebui schimbate. Sunt sunt de ceva timp. Noi avem promoție acum, 1590 de lei. Schimbați totul, într-un an vă costă dublu.
Deci eu vă zic prietenește, ar fi bine să le schimbați acum. E și promoție. Înțeleg asta. Hai mai bine să ne vedem la anul și discutăm atunci tot E ce bine se și așa, poate. dar să știți că trebuie schimbate. Și ar mai fi în sfințire, nu intră asigurarea împotriva sataniștilor. Și invazie de sataniști acum e nasolar. 1590 de lei și asta o facem acum. Da, dar nu deținem acești bani, adică nu am. N-aveți, atunci hai să socotim ce avem pentru astăzi. Imediat vă dau factura, deci pentru sfințire materiale 2490 și la Manopera fac eu un discount, că am și lucrat și cu Vivi, 1590. Asta ar fi Manopera, cash sau card, să-mi spuneți că am și POS-ul la mine, vă fac acum... Păi eu am crezut că e gratis, e milostenie. Primesc și eu ceva din asta? Taci-mă din gură, Nesi, te vede Dumnezeu. Păi cum să fie gratis? Am muncit toată ziua. M-am chinuit toată ziua aici și atâtea ore de muncă. Cum adică gratis? Vă bateți joc. Păi, data mie, domnul director mi-a zis să nu cheltuiesc niciun ban, deci n-am de unde să plătesc. Păi atunci vă trimit recuperatorii Patriarhiei, poate ați auzit de ei, sunt cei mai duri, și să văd cum vă descurcați. Aoleu. Nu, vă rog, haideți, restul rezolvăm cumva, Dumnezeu cu mila, dar nu... Bine, vă ajut, vă dau, uite, facem așa, vă dau un discount la sfințire de 20%, da? Și mă lăsați să văd niște cărți bisericești aici în școală la copii. Uitați, ar fi una dintre cărți, puteți să o vedeți, sunt cărți bune. E bine așa? Bine, și merg cu Vivișor? Hai decora niște cărți. Hai, Vivi, Doamne ajută-l, da, Doamne ajută. Doamne ajută. Hai. Aoleu. Ia și trafalet. Că avem treabă, eu îi scriu. Hai, Doamne ajută. Ia ziceți, bă, care e problema? Că nu mai suportăm. Ce? Ce nu mai suportați? Viața asta. Salariu de mizerie. Apartament de mizerie. Aici, dacă nu ești sclav, mor de foame. Ce nu mai suportăm? Păi ăștia sunt pantaloni de psiholog, astea sunt ghete de iarnă, că port ce-mi trimite vărmiul din Italia, ce-i rămâne lui mic. Cămașa mea de mire de acum 8 ani, salariul de psiholog școlar. Și stau toată ziua cu elevii depresivi și cu dramele lor. N-am iPhone 11, domnul psiholog. Nu mai pot. Eu n-am mai făcut sex de când era Iliescu președinte. Păi bă, fraților, astea sunt probleme, bă. Eu trebuie să fac 5 ani de pușcărie pentru taică-miu, doar așa, ca să fie bine în familie. Așa, pune-i acolo. Hai să-ți explic cu cărțile. Arsenie Boca 1, Arsenie Boca 2 și cea mai vândută la noi la biserică, Arsenie Boca 3, Aventuri în deșert, e cu împușcături, sex, droguri, asta în mod normal vinde bine. De ultimele două n-am auzit. Păi dacă n-ai intrat la seminar, cum să auzi? Că n-ai cum să auzi. Problema e că n-am vândut nimic azi și mă gândeam la o schemă. Pe tine te știu elevii ăștia de aici, îi aduci tu și pentru fiecare vânzare îți dau 5%. Ha? Nu, n-am nevoie, eu fac din credință. O fac gratis. Bravo, ce băiat bun, uite ce băiat bun. Părinte, am adus banii. S-a rezolvat, da? Până ați văzut, cu voia Domnului se poate, s-a putut până la urmă, da? Și încă ceva fără discount de care am vorbit, pentru că nimic n-am vândut. Întrebați-l pe ăsta, nimic n-am vândut. Copii, atenție mare! Cine cumpără cărți bisericești are 5 absențe motivate. 5, ok? Haideți, așa. Și știa că nu poate să mă înjunghe dacă sunt picioare, așa că a așteptat până m-am pus pe wc-ul. S-a uitat stânga, s-a uitat dreapta, a văzut că nu mai e nimeni în salon, așa că a luat scaunul și mi l-a pus pe gât, iar eu a trebuit să-mi scot sonda urinară și să o pun în jurul gâtului să strangulez acolo. Așa că la un moment dat i-am desenat 2 țâțe pe spate lui, el mi-a desenat 2 țâțe pe spate mie și în secunda aia am avut amândoi iubite. Și după 8 luni de stat într-o cameră de 2 pe 2 cu un șobolan, șobolanul îți devine și prieten, dar și dușman. Gata că ne-ai convins. Păi față de ce avem noi, este... Mofturi, nu? Mofturi. Da. Nu vrei să te arunci tu? Adică prin câte a trecut mi se pare că e mult mai... Da. Hai, Valea. Hai să plecăm, hai pleci. Hai. Nu numai că m-ai convins, dar să fiu martorul abordării tale metasistemice cu influențe clare adleriene, convergând cu elemente. Te arunc.
Mersi mult că m-ai ajutat. Cu asta mă ocup. Chiar așa, viața asta nasoală ai avut-o? Încerc să mă gândesc la lucrurile bune. Ca așa, Zi și mie o parte bună. momentul ăsta, Domn director, vă dau viața lui Arsenie Boca? Hai mă, Vivi, mă. Serios, pe mine m-a luat de fraier. Înțeleg că mai pățesc. Și totuși sunt banii școlii, mai vindem un calculator de la informatică, ne descurcăm. Dar tu, mă, Vivi, nu vezi că lucrezi ca un sclav gratis pentru el? Eu sunt credincios, domn director. Nu-mi pasă. Hai mă, Vivi, mă, dar cum să fii credincioși cu preot ca asta? Credința e credință și preoții sunt preoți. Dar tu te-ai uitat la biserică în ultima vreme, Vivi? Serios acum. Biserica e construită de oameni și oamenii au defectele lor. Bună Asta. Da, bună ziua. De la Patriarhie cu sfințire. Bună ziua. Să știți că a venit mai devreme un coleg al dumneavoastră și am rezolvat totul cu el. E sfințit, nu simțiți că e sfințit? Ce coleg? Păi, era un preot cu îmbrăcat în... Uite el! Măi, iar ai venit, mă? Măi, domnule, ăsta e... Lasă că te prindem noi! Domnule, ăsta e un escroc care se dă preot de ani buni ca să înșele oamenii. Aoleu. Sper că nu i-ați dat vreun ban. Vedeți, domn director, nu e chiar așa. Lăsați. Haideți să vorbim despre sfințire. Noi avem 3 pachete. Economy, Full și Premium. Aoleu, dar ce faci tu aici? Îmi fac treaba? Păi nu știu dacă ai văzut, de aici e baia băieților, adică pe ușă omulețul ăla nu avea fustiță. Da, ești sigur? Aha, cred că iar am intrat din greșeală la fete. Am intrat toată intenționat de la mai mici, de am așa un obicei. Glumesc, ești bine, dar trebuie să fac curățenie. Păi de ce faci? Tu ești femeia de serviciu? Da. Hai, du-te la clasă, s-a sunat. Trebuie să fac treaba. Bine, mai stai puțin până să intre la cabina 2, că a fost ceva acolo. Domnișoara Iulia, dar ce surpriză! Ce căutați aici? E pauză și suntem în cancelarie. Exact. Uitați, mi-am permis să vă aduc o cafea. Păi, dacă nu știați că sunt aici, cum de mi-ați adus o cafea, domnul Buzoi? Mai bine să nu beți cafea, că vă văd cam agitată și n-are. Da, eu oricum mă duceam la clasă pentru că s-a sunat, așa că e în regulă. Stați un pic, vă rog frumos. Aș vrea să vorbim un pic despre o problemă foarte serioasă. E legat de școală sau personal? Care e diferența? Dacă e personal, prefer să mă duc la clasă. Nu. Despre școală. Ok. Care este vinul dumneavoastră preferat? Sec, demi-sec, demi-dulce, demi-demi. Cum ar putea să fie asta o întrebare de școală, domnul Buzoi? Păi, la școală, suntem la școală. Și aici v-am pus-o. Întrebarea, zic. Eu chiar trebuie să plec. Acum îmi pare rău. Vă rog eu frumos, vă rog din suflet. Gata, lăsăm orice glumă. Chiar am ceva foarte serios de discutat cu dumneavoastră. Gata. Bine, orice. o să vin în pauza următoare și vorbim atunci, dar fără glume din astea, vă rog. Sigur. 100% profesionist. Ok, perfect. Mersi. ...100% gigolo profesionist. Bă, uitați-o, frate, v-am zis eu. Da, femeia de servici. Avem femeie de servici, altceva nu înțeleg. Și zi repede că mi-e foame și vreau să găsesc unul să bas eu bani să-mi iau de mâncare. Serios, mă? Da, mi-e foame. Serios așa face, că și pâine mă pututați de 2 ori și eu oricum n-am bani. Bă, frate, doar eu observ ce femei de servici avem.
Mie nu mi se pare wow. Da, e ok, adică am urmărit femei mult mai bune pe un parc. Exact. Nu vine să cred că îți place de femeia de servici. Coaie, sunteți nebuni, e superb, e cea mai frumoasă femeie pe care am văzut în viața mea. Da, cred că îți trebuie ochelari. Hai bă, că mi-e foame. Oh, ce bine că nu mi-au eu. E, nu ți dacă nu găsesc de mâncare puțin, crezi că bă, Tocmai acum credeam că ne împrietenim. Bună. Bună. Mulțumesc. Bună. Ce faci? Cum ți-e ziua? E super. A vomitat un copil în bancă și trebuie să mă duc să șterg. Ah, ce nașpa. Aș putea să te ajut cumva? Vrei să curezi tu? Nee. Atunci n-ai cu ce să mă ajuți. Știi, dar pot să spun o întrebare? Da, dar poți să te grăbești că trebuie să plec. Cum de o femeie ca tine, atât de frumoasă, e femeie de servici la noi? Nu știu, nu m-am gândit niciodată. M-am mutat în București și cum nu știam pe nimeni, aveam nevoie de un job și uite-mă. Serios, adică la cum arăți, puteai fi lejer fotomodel sau puteai fi actriță sau mai ceva, cântăreață. Da, nu știu. Niciodată n-am avut încredere în mine și plus de asta nu prea am motivație. Dar mi-a făcut plăcere să vorbim. Dar să știi, poți măcar să încerci, adică poți să te duci la un casting sau ceva, zic că sigur o să ai succes. Da, cine știe. Încerc. Paftă. Pa și ție și mulțumesc și sper că nu s-a uscat vă mai acolo ca să curezi. Ce prost. Și așa s-a descoperit șarpele de pantalon. Ce faceți, mă? Îți dai grijă acolo pe gât în spate puțin, da? Serios? Dansară. Ignorați-ne mai bine. Vedeți ce face și pișorul dumneavoastră acolo în spate. Așa ați ajuns să vă radeți în clasă? Păi, e Wilkinson. E Wilkinson, Sword, Extreme 3 Ultra Flex Adapts to Contour, Pasicht den Conturenal. Ajunge oriunde, chiar și în clasă. Oriunde? Chiar și în clasă. Unde suntem? În clasă. E 3D. Tu cred că nici la film nu știi ce înseamnă 3D. Hai să mergem să vedem, ha? Ce se întâmplă aici? Nimic special. Am zis să creez așa o atmosferă mai propice pentru discuția noastră. Dar e total deplasat. Stați liniștită. Este pentru elevii acestei școli. Vă rog din suflet. Aveți puțin încredere. Vă rog. Poftiți. O secundă. Vă rog. M-am gândit să fac o... Cum? Nu vă aud. Ce? Nu vă aud, îmi pare rău. Mai tare. M-am gândit să organiz... Mă auziți? În spatele dumneavoastră. M-am gândit să organizez o serbare pentru copii, o petrecere de Crăciun cu vedete, cu pom, să cânte vedetele, nu pomul. Butonul de aici. Gândiți dumneavoastră la asta? E foarte frumos. Dar o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră pentru această serbare. Sigur, vă ajut cu cea mai mare plăcere. Doar că vă rog să nu mai faceți gesturi din astea deplasate. Promiteți? Da, promit. Terminat. Deci care e metoda asta nouă din care spui tu că poți să fac bani și nu știu eu? Îți zic, dar promit să nu mai spui la nimeni? Promit să te bat dacă nu spui? Merge și așa. Ideea e că se ascunde o avere în cărucioarele astea.
Și ăsta e doar începutul. 50 de bani? Am muncit 2 ore pentru 50 de bani? Nu e incredibil? Bă, e incredibil. E incredibil cât de prost ești. Hai să vedem pe unde ieșim. Hai pe acolo. Hai pe aici. Nu mai pe aici. Nu pe aici. Hai. Hai tu, treci. Hai. Domnișoara Iulia, dar știam eu că o să vă răzgândiți. Dacă tot sunteți așa, pot să vă ofer un masaj? Vă rog. Masaj? Aoleu! Masaj de la un alt bărbat, n-am mai prins din 2007 din Bangkok. Bine, eram amândoi pe ciuperi și alt context. Ce e cu dumneavoastră aici? Ce e cu mine? Ce e cu tine, mă, băiatule? Că nu mai scrii, nu mai dai un semn. Mă îngrijorez, nu te gândești la mine deloc? Vă jur că doar la dumneavoastră mă gândesc tot timpul. Te gândești doar la mine? Dar la ce ți-am spus data trecută? Cu liceul ăsta să nu mai existe. Și că trebuie să facem autostrada. Mă ocup, doar că nu am găsit resurse, nu, mai durează un pic. Îmi cer scuze, îmi pare rău. Da, corect. Doar că nu mă interesează, ai înțeles? Nu mă interesează. Trebuie să te miști mult mai repede și de acum încolo vorbești doar cu el. Și omul vorbește doar pe însemne, dacă înțelegi ce vreau să spun. Mimisicu, de data viitoare te ocupi tu aici. Hai! Mimisicu? Asta... Mă iertați, nu v-am întrebat, o cafeluță, o apă, un ceai, o zahăr. Bună, ce faci? Nu te-am văzut săptămâna asta, ce? Hei, păi am fost ocupată cu mutatul. Cu ce mutat? Ți-am ascultat sfatul, am fost la agenție de modele și m-au plăcut. Ghici ce? Plec în Hong Kong. Hong Kong din Asia sau e ceva prin Bercem pe aici, un magazin? Nu, în Asia, mă mut în 2 zile. Deci nu-mi vine să cred, îți mulțumesc din suflet că ai avut încredere în mine. Păi și pleci așa, îți lași familia, prietenii, iubitul, dacă chiar ai iubit că nici te-am întrebat. Nu, e perfect. Abia aștept să mă duc. Îți mulțumesc din tot sufletul încă o dată. Dacă rămâneam, cu siguranță ieșeam la un suc. Te pup, paftă. Știi, uite, poți să-ți dau un telefon dacă vrei să vorbim, îl fac eu să vorbim pe asta. Alo! Am aflat cine a convins-o pe femeia de serviciu secare. Felicitări, ai fost upgradat la bagheta magică. Vezi că s-a căcat un copil în catalog. După cum știți, azi e ședința cu părinții. Am foarte multe lucruri să le spun, dar puteți să vă relaxați că nu o să vă părăsc. N-am venit să fiu un șobolan aici. Iar avem infestație? Nu, se referă la șocâte din ala, că am văzut prin curte. Nu, se referă la viezure. Vidra, nu-mi ziceai tu mereu să mergem la baie, să-mi arăți... Da, cărtiță, se referă la cărtiță. Proștilor. Vidră. Cărtiță! Nu, vidră! Doar ce a zis omul. Bun, revenind. Nu o să fiu pârâcea cu voi. Am văzut la fiecare dintre voi progres și asta mi se pare mult mai important de încurajat decât să le spun părinților câte absențe aveți voi și ce tâmpenii mai faceți pe aici pe la școală. Dar de ce nu e toată lumea? Păi, e săptămâna altfel și majoritatea nu vin, că gen e altfel de când trebuie să vină. Wow! Și ce aveți planificat pentru noi? Colorăm? Nu. Mergem să vizităm cea mai nouă expoziție bizantină de la Muzeul de Arheologie? Nu. Serios. Dar ce facem, doamne? Mergem la pușcărie, să vedem unde ajung ăștia care poate sunt acolo pe nedrept și... Da, te rog eu, scuze, nu mă bat.
Nu, nici asta. O să mergem? Bă, e simplu, da? Conducerea sigur o să aibă grijă să facem ceva în săptămâna asta care e altfel, care să ne ajute în viață după aia. Să învățăm și noi ceva folositor pentru a avea o șansă în viață, nu? La sortei? Bă, ia ascultați-mă că eu ce ești, doamna dirigentă cu aia, că dacă iar facem belele, ne scade puncte la purtare. Hai să ne purtăm și noi calme. Bun. O să fiți împărțiți în departamente diferite pentru a avea parte de o experiență cât mai... Băi! Ieși! Ieși când ți-am spus, dacă te mai prind... Nu, e cu noi, domnul. Scuze. Cum spuneam, o să fiți împărțiți în departamente diferite. Un angajat Kaufland vă va explica ce și cum. Robert, hai, te rog, preiei tu, da? Hai, sunt cu ochii pe tine. Bun, deci... Aici erai, bă, chiulangiule! Nu înțeleg referința. Păi parcă erai bolnavă, fotbalistule. Da. Oh, Doamne, da, chiar. Păi ce să fac eu? Am venit aici în Kaufland. Merg să cumpăr fructe, ca o vitamine. Și alea chiar mă ajută, adică îmi revin, pot să fac antrenamente mult mai ușor. Dar ce credeți voi că eu lucrez aici? Pentru că ai uniformă, badge și în spatele tău e o pancardă imensă cu tine pe care scrie că ești angajatul lunii? Ăla sunt eu. Eu ăla, uite și tu. Eu sunt ăla. Nu sunt ăla. Ce aveți? Chiar nu sunt. Eu îl cred. Ia lăsați-mă, mă, că mă rog să mă antrenez. Nu vă supărați, se poate o gumă? Dorești și punga? Fac! Aoleu. Mai stăm puțin să vedem, poate vin și alți părinți. Tu poți să pleci, Roxy, că e ședința doar cu părinții. Știu, am venit să văd cum se descurcă Oleg. E băiatul meu. Nu știam. Cred că ți-a fost greu să-l crești așa de tânără, nu? Nu, că i-am avut pe frații lui mai mari să mă ajute. Bun. Fiecare raft are o zonă special dedicată produselor în funcție de perioada anului, de promoții, de cui pasă. Nu cred că mai vine nimeni, așa că putem să începem. Sunt foarte bucuroasă să vă spun că pentru prima dată elevii o să pregătească o piesă de teatru de Crăciun. Auzi, dar alocații nu primim și noi? Nu se primesc alocații la Seral. Nu pot să cred! Inadmisibil! Hai mă și tu și noi frumos! Nu eu mă ocup de asta, pune-le acolo. Nu acolo. Alo, domnii, să știți că mai sunt și alte case deschise. Haideți, vă rog frumos, pe aici, mergeți pe aici. Ce faceți, mă, fraților? Avem super mare succes! Poate dacă nu-ți dădeai vestea aia jos de pe tine, nu se întâmplau toate chestiile astea. Nu am fi avut nicio problemă dacă nu rugai absolut fiecare persoană să-ți completeze oracolul. Domnișoară, puteți mai arătați, vă rog, o dată secția de congelate? Cum să nu? Nu, este acolo. Haideți să vă arăt o secție de congelate. Nu, dar chiar nu mai e nevoie. Mulțumesc frumos. Nu mai mergem la secție de congelate? Nu, chiar nu e nevoie. Mulțumesc, domnișoară, foarte mult. La revedere! Hei, domnul, ați uitat să completați la ce părere aveți despre mine. Este cea mai importantă întrebare din oracol. Vă rog frumos. Ok, facem intervenție. Facem schimb de echipe pe departamente. Unde e Vidra? Raianul cu prăjituri? Către toți angajații și oamenii care se află în Kaufland acum, aș dori să vă ofer un gust din cea mai tare melodie lansată pe toate YouTube-urile din România, fratele vostru Lil Vidra și Costilian, bagă bă! Direct din cartier, niciodată nu o să mai fie la fel. Ei! Angajatul Robertin este chemat la secțiunea de legume pentru că e varză. Roxy, stai un pic. Vreau să te întreb ceva. Pe bune? Ok. Vidra, de părinții lui, ce știi? Zvonurile sunt.
adevărate. Tasul a tras țapă spășitor după un jaf baba. Apoi s-a fugit din țară cu măsa și frasul mai mic. Dar... Nu mai am bani. Vrei bonuri? Normal. Dar aparent nu l-au mai contactat de atunci. Au fugit și nu au mai dat niciun semn. L-au abandonat, practic. Vidra crede că au făcut-o ca să o protejeze. Ce trist. Mersi. Da. Alo. Da, vă rog să veniți până aici. Situația a scăpat de sub control. Băi, dacă mă accidentez, voi îmi plătiți clauza! Și mai repede, vă rog. Nu-mi vine să cred. V-am rugat să vă jucați frumos. Orice problemă din asta și plângere ne apropie de închiderea seralului. Dacă ajunge chestia asta la director, am sfeclit-o. Și noroc că eu nu sunt pe sifon. Se zice doar... Nu te gândi, Costi, că-ți fut una. De ce nu v-ați chemat părinții la ședință? Păi, mama mea lucrează în Italia și este destul de greu să ajung așa repede aici. Am înțeles. Și restul? Ai mei sunt în Monte Carlo, zona administrativă a Principatului Monaco. Ce? Poate-ți eu proastă, dar și ea care mă plimbă sfraie. Aia mei sunt pe Spania de vreo 2-3 ani și mai vorbesc cu ei pe FaceTime, că mai fac și eu roz în telefon. Ai mei nu le pasă. Bun, deci este clar, da, la toată lumea este aceeași situație, părinții au plecat ca să ofere o viață mai bună familiei de acasă, da? Este evident, asta fac familia, asta face și familia mea de altfel, ca să mă protejeze. Asta trebuie să facă familia. Da, așa e. Cred că mai bine îmi cer eu scuze față de voi. Am crezut că nu i-ați chemat pentru că pur și simplu nu vă pasă. Nu pot decât să-mi imaginez că e foarte greu să crești așa singur, fără părinți lângă tine. Dar poate chestia asta v-a întărit și v-a făcut să fiți mai puternici. Eu sunt din ce în ce mai mândră de voi. Marian, nu te pișa acolo. Scuze. Bun. La cât de mult timp petrecem împreună, sunteți ca și cum sunteți familia mea. Mă rog, verișor de gradul 3 de la țară. Hai să vedem ce putem să reparăm de aici. Ia uite, vezi? Nu doar că muncești, dar te mai și distrezi. Unde mai pui că fac și bani? Ce faci? Bani. Păi de ce crezi că mă ascundem de voi? Ia uzi. Da, profesor! Hai, bă, am muncit și azi. Dansare, noi mergem la o berică. Dacă vreți să veniți cu noi, sunteți invitat. Mersi, dar nu merge diriginta la bere cu elevii. Da, mergi la un sifon? Poate altă dată. Bine, pierderea de noastră. Haide, pula mea, Buzoi, de când te aștept aici. Aoleu, nu știu cum fac ăia în filmele alea care așteaptă așa în spate, că eu m-am plictisit să nebunesc, să mor aici. Ce să mori, că era să mor eu acum? Păi așa să intră mașina, așa face. Buzoi, ai grijă de sănătatea ta, Buzoi. Păi așa? Ai grijă de sănătatea ta și bagă în cap ce ți-am spus de 1000 de ori, că văd că trebuie să explica la proști, Buzoi. Trebuie să scăpăm de mizeria aia de liceu. Scăpăm, mă ocup. Trebuie să avem și noi bănuți de pensie, să împărțim și la partid, să împărțim și între noi. Păi da, cum să nu? Adică să scăpăm de sărăcie. Nu fi obraznic, Buzoi. S-a luat de la ăștia, de la animalele astea, de la țeral. Gata, nu mai fac. Tocmai asta spun. Întoarce-te acasă, Buzoi. Întoarce-te la birouașul tău, la secretara ta frumos. Înțelegi? Buzoi, concentrează-te. Ai o săptămână, ai fix o săptămână să scapi de mizeria aia de liceu. Așa? Ca după aia eu să mă ocup de planuri, să mă ocup de tot ce am de făcut, ca tu să poți să te întorci
Ce? Miroase ceva ciudat aici. Da, ți-am zis că stau de mult aici. Mamă. Ce situație de căcat. Aol! Mamă. Mimisicu. Vă duc undeva. Vă fac o cursă, mergem. Eu mă retrag că mergem. Ha? Ce faceți, mă? Nu auzi, mă, ce a făcut ăsta de română? Ce? Directorul? Și că eu n-am dat la nimeni, unul de 4, la teză. Bujă, da, copii. Da, copii rămas, nu mă văd. Alo? Ce faceți, mă, infractori? Iar furați benzină la aici? Nu, domn director, am trecut pe aici și s-a auzit un fâs și când să venim, poate tăiat unii roțile, nu știu cine. Da, și că s-au dat 4 pe linie și poate de-aia, nu știu, zic și eu, bag de la mine. Bă, tu trebuie să înveți să iei 4, bă, tu iei maxim 3 dacă înveți 3 luni. Și oricum nu e mașina mea. Nu-i. Nu-i? Păi am vândut ăla de fizică, păi, dar era necată, consuma mult, avea vreo 500.000 de kilometri. Ia să așa. Domn profesor de fizică. Da, domn director. Veniți un pic, vă rog frumos. Da? Ce mă și-a două de aia să spargem. Spuneți. Haideți să... Ia uitați ce s-a întâmplat la mașina dumneavoastră. E posibil așa ceva? Mașina asta nu mai e a mea. Cum? Am pierdut-o săptămâna trecută. La poker. Ce eram prost să stau așa degeaba să mă uit, să văd cum o desumflă. În seara aia în laboratorul de chimie, de ați început să plângeți. Da, că n-au vrut să mă arunc. Păi și a cui e, domne, mașina? Bă, Vidră, nu vrei, mă, o mașină? 100.000 de kilometri reali. Nu mai mergi, mă, cu autobuzul. Zic cu Și bătrânică. era la o bătrânică. Așa. Știi și tu, nu? Da. Era o bătrânică, mă, din Germania. De acasă... Hai ca tunat-o, hai că e... Dar se schimbă, mă, că e ieftin. Ce bine că am pierdut-o. De ce mai mergi tu așa? Hai, toată lumea la ore. Hai. Bosule, stai, mă, așa. Bosule, bă, ascultă-mă. Pentru tine că ești fratele meu să fac preț de preț, să moră dacă mai făcut așa preț. Bă, Costi, ție ți se pare că eu am față de programul Rabla? Bine, bă, bine, dar măcar pentru anvelopa aia pe care ai tăiat-o tu, dă măcar jumate să facem pe ea. Are sens. Deci dacă eu acum te pocnesc, asta înseamnă că spitalizarea o împărțim tot jumătate, nu? Mariane, ce zici, mă? Ce faci acolo? Cum dracu? O pe eroină, am te uiți la el? Bă, tu ești dement? Dacă mă prinde ăștia cu droguri în aceeași cameră, încă 10 ani de pușcărie. N-are, mă, treabă cu asta, că eu nu mă droghez de cel puțin câteva ore. Păi și ce faci? Bagi de-alea în venă, stereoizi? Nu, e o tehnică de asta de autosatisfacere de la budiști. Îi zice mâna fantom. Bă, sincer, cât am fost eu în pușcărie, am aprofundat foarte mult domeniul ăsta și, sincer, nu mai e nimic nou de descoperit. Ce vorbești cu nașule? Deci fii atent, te iei o curea, știi? O strânge așa ca lumea pe mână, minim 10 minute, cât să amorțească. Bă, și după aia e divin. Că pare mâna al cuiva, dar care tot mâna ta e, dar pare altă mână, înțelegi? Bă, nebunule, tu vrei să-i curcanul nostru grămat cu noi aici? Ei, nebunii, bă, eu și în celulă când eram, îi puneam băiați și acoperi ochii, bă, că nu-s nesimțit. Bine, dar n-aveți și voi treabă în altă parte, că mâna fantom alea. Nu, am treabă aici, hai, valea de aici, heroinomanule, fițiar, ești aici, ce faci cu lingurița aia, E pentru iaurt, că e probiotic! Da, una... Mâna fantomă, nu? Cum trecu?
Au venit. Fetelor, v-am făcut temele la toate 3. Sunteți foarte frumoase astăzi. Știm, lasă-ne. Păi, dar mai lăsați-ne și pe noi o dată în pace. V-am explicat că niciuna dintre noi nu o să fie cu vreunul din voi. Da, bărbații disperați nu sunt sexy. Cum venim, cum tăbărâți pe noi ca barbarii? Ca bărbații. Niște aer, vă rog. Și hai mai repede cu temele alea. Oh, dar ce rânjet, patroane, să nu scadă amigdalele. Da, sunt atât de relaxat, încât nici nu vine să-ți fut o palmă. Oh, nici mie? Nu, nici ție. Oh. Auzi, dar ai făcut-o pe aia cu mâna fantomă? Ce mână fantomă? E o experiență așa extra senzorială. Senzorială, experiență senzorială. Și n-am mai ținut niciodată așa ceva. Ce e asta, mă? Ceva nou. Dar dacă ți arăt, promis să ți se creda. Hai! Hai! Hei, salut, dragi subscriberi, și bine ați venit la prima mea campanie cu BeLife, un mix de limonadă, plante aromatice și bere fără alcool. Uzi, Costi, mă ajut, te rog frumos, și pe mine un pic? Mă lasă, bă, că nu-ți dau, bă, follow și toate nebunile astea. Nu e vorba de asta. E vorba de prima mea campanie și vreau să mă ajuți cum mă filmez, te rog frumos. Ce e asta? Nu, te rog, nu. Cred că mai am încă una. Măcar, te rog, ajută. Măcar un vlog să facem, hai. Bine, hai că facem, da, ai dreptate. Hei, salut, dragi Du-te, bă, subscriberi dracu, și- lasă-mă în pace. Vreau să fiu influencer. Director, ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă? S-a mai văzut așa ceva. S-a mai întâmplat. Ce s-a mai văzut? Că nu înțeleg nimic. Este epidemie de legale. Băi! Legalele sunt ilegale! V-am zis de ani de zile, cine mai e prins cumva cu legale la mine în birou și îl dau afară definitiv. Dar asta nu e suficient, domn director, să-i dați afară. Trebuie să facem ceva. Aveți dreptate. Facem ședință în clasă. Și nu mă puneți să aduc restul de pliante care au rămas de data trecută. Ia că mă duc eu să aduc restul de pliante. Nu mai suport dacă mai iau iar ăștia cu vrăjeli și complimente. Alo, băieții! Băieți, fiți atenți, am o idee. 2 curele. Aceeași mână, mă, ești nebun? Da, trebuie să vedem care e maximul, nu? Bă, frate, e vorba de vitezele de frecare și limitele corpului uman, dar... Alo, băieții, dar cum stăm cu tema pentru acasă? Scuze, n-am avut timp să o facem, dar dacă ai timp, o faci tu, da? Așa, dați-mi curelele astea. Haide. Spune nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Păi și unde găsim noi droguri să le spunem nu? Am eu un băiat, dacă e... Taci din gură. Vii la mine la birou. Spuneți nu drogurilor. Așa. Spuneți nu drogurilor. Spune nu drogurilor. Bă, te lepezi de legale? Zi-mă să audă clasa, te lepezi de legale? Mă lepă de legale. Zi-mă mai tare să audă ăștia. Mă lepă de legale. Așa, foarte bine. Hai, toată lumea, scoateți o foaie de hârtie și scrieți după mine. Nu drogurilor. Ați scris? Da, poftiți.
Să știți că m-am gândit bine și cred că trebuie să sunăm la minister. Să rezolvăm cumva cu epidemia asta de droguri. Ce s-a întâmplat? Păi tocmai am rezolvat-o. Gata, am găsit vinovatul. El e drogatul ăsta. Zi-mă, te mai droghezi? Nu mă mai droghez. Bă, nu minți. Cum adică nu te droghezi? Ce, nu-ți mai rămâne din vândut să mai baci și tu? Ia vezi că acum te dau, ieși afară. Dar nu mai vând, mi-a schimbat și viața. Bă, treci la colț. Gata, domnișoara, am rezolvat. Simplu, frumos, elegant. Păi și cu ceilalți elevi ce facem? Păi cum, nu le-am dat pliante cu spuneți nu drogurilor? Doar nu credeți că asta e suficient. Trebuie să mai căutăm soluții. Spuneți nu la droguri. Space, the final frontier. Aici, poți să mă ajut? Da, sigur. Stai așa, că nu se ia. Poți să dau mai tare? Uf, ce situație sexy. Robertinho, decolteul meu, îți place? Oh, nu. Hai, caută-ne în altă parte. Ups! O secundă, îmi pare rău. Auzi, da, nu vrei să filmăm un vlog? N-as mai mult cu blogurile. Hai mă, că sunteți niște disperate. Ești tu prea penală, e problema. Nu vă mai certați că sunteți amândouă disperate. Băieți, vă zic, 2 curele pe mână, 2 pe mână. Vă zic eu, ascultați-mă. Coaie, ai dus-o prea departe, prea mult. Eu știu cât duce corpul meu, da? Dați-mi curelele. Dragii mei, știu că umblă printre voi un nou obicei. Mai ales printre băieți. Un obicei nesănătos care vă dă dependență și care vă face rău, evident. Așa că data viitoare, când vă vine să faceți ce faceți voi, vreau să vă gândiți la mine. Da, să vă gândiți la mine, să vă gândiți la privirea mea tristă și dezamăgită. Să-ți imaginezi că sunt acolo. Vreau să știți că eu sunt aici ca să vă dau o mână de ajutor, orice ar fi. Bună ziua! Ziua. Prin metode specifice am identificat de unde a pornit epidemia de legale. Iată, de la acest specimen, de la acest un drogat, ce să mai? Dar nu mă mai drog. Taci din gură, uitați-vă ce privire injectată, uitați-vă ce ten are. Da, o nenorocire. Așa sunt eu. Așa ești tu? Uitați-vă, n-are familie, n-are viitor, n-are vlagă, n-are nimic. Vai de capul lui. Am toate astea, mai puțin vlagă. Taci-mă din gură. Acesta este un exemplu clar al efectului drogurilor. Să luați exemplu. Păi stai mă, parcă ne lepădam de droguri. A zis nu la droguri, acum iar droguri. Ce facem? Că nimic nu mai înțeleg, domn director. Alo, domnul Ele. Domn director, ajunge. Nimeni de aici nu se droghează. Eu am aproape 2 săptămâni de când sunt treaz. Și dacă e să vorbim de droguri, cei mai mari drogați de aici sunteți voi 2. Poftim? Poftim? Cum îți permiți, mă? Noi drogați? Ai băutură în birou. Ce? Și dacă am, este doar pentru delegații oficiale și beau numai în timpul, după orele de program. Că m-am enervat acum, dar nu mai... Îmi cer scuze, dar nu mai pot, nu se poate așa ceva. Și eu cu ce mă droghez? Ce vrei să zici? A câta cafea asta pe ziua de azi? A 5-a. De ce? Când a fost ultima zi în care n-ați mai băut cafea? Nu știu, nu mi-aduc aminte, dar ce vrei să spui? Legal, nelegal, tot dăunează. Și ei de ce sunt așa cum sunt? De ce sunt ăștia așa? Uite-te și tu cum arată, săraci. Ce zice? Bună. Și funcționează treaba asta? Adică chiar se simte altfel? Toată lumea e dependentă de ceva. Doar că mulți dintre ei nu-și dau seama. Și ce fac ei nu e așa rău. Pentru că nu consumă bani și nici nu deranjează pe nimeni. Și nici nu le afectează sănătatea sau ceva. Ajutor! Nu mai simt mâinile!
Ce ai pățit? Poftiți! Poftiți un exemplu clar ce poate să facă mâna asta. Dacă mai prind pe cineva în incinta liceului că mai folosește îl exmatriculez pe loc. Ați înțeles? Mai bine treceți pe legale. Treci în banca ta. Treci în banca ta. Continuați, domnișoară. Fault! Poți să te ridici? Ia, că a zis doctorul că erai deshidratat complet. Ai nevoie de electroliți. Mulțumesc. Auzi, îmi faci tema la mate dacă tot, că nu pot să scriu. Cum să nu? Arăți foarte bine azi, ți-am mai zis? Da, dar mai zi-mi. Ajung. Nu, ia mai vreau. Cum nu așa, doamne, dreptate. Mâna întinsă ca lumea. Asta în dinți. Este dinți, da? Strânge. Și așa trebuie. Vreo 50 minute și e gata. Ați înțeles? Sport. Domnișoara profesoară, aveți o secundă? Ți-am mai zis că nu e ok să fii în cancelarie. Da, dar termin repede. Deși de obicei termin greu. Adică când fac alte chestii. Mă refer la sex. Când fac sex și Poți să-mi spui, hai, te rog. Ideea e că aș fi vrut să vă dau o veste. Sper să nu exagerați prea mult cu felul cum o să reacționați, dar ies cu o altă fată în oraș și știu că nu suntem exclusivi, dar am zis să vă zic. Suntem exclusiv profesoară și elevi și eu oricum nu ies cu elevii mei în oraș, așa că e ok. Aha, sigur. Orice vă face să dormiți noaptea mai bine. Dar am zis să vă spun pentru că, o cunoașteți și așa era frumos. O elevă sau ce? Eram sigur. Deci eram sigur că începeți cu geloziile deja. Vreau și eu să fiu o persoană independentă, dar vreau să fiu și eu ca o pasăre liberă și nu ați încercat să-mi tăiați aripile și nu e drăguț deloc, da? Era doar o curiozitate, stai liniștit. Și aia încep eu cu curiozitatea azi, o gelozie mâine și pe aia mă trezesc cu dumneavoastră la ușă, cu mariaci, cu flori, cu înghețate și cu alte la 12 noapte. Ce crezi că nu știu? S-a mai întâmplat asta? Nu, niciodată. Mă gândeam. Și nu este o colegă de-a mea, este o colegă de-a dumneavoastră. Cum adică? O profesoară sau ce? Profesoara de tehnologie. Și vă rog să nu fiți răutăcioasă cu ea acum că ați aflat că e coarda mea, da? E o glumă sau ce? Nu e o glumă. Asta e. Ai, n-aș știu să apreciați ce ați avut? Poate data viitoare. Ciao. N-aș fi putut aprecia ceva ce oricum nu puteam să am. Da. Ce fac, bă, Robertinio? Te gândești la noile tactici de fotbal? Nu, doar mă uitam pe geam. Ok, fii atent. Urmează meciul ăla de fotbal interlicei împotriva la aia de la Andaluzia. Și știi bine că nu-i sport pe aia de la Andaluzia. Ne bazăm pe tine să batem, da? Ce v-ați gândit la mine? Deci ne-am gândit la tine. Și ce mai bun la fotbal din clasă. Fix despre asta vorbești toată ziua, doar despre fotbal. Da, vezi că eu nu știu dacă pot, că... Da, nici eu nu știu dacă pot să mă aptez să rup picioarele, așa că... Bă, stai, mă. Trebuie să fim pacifici, frate. Trebuie să lucrăm în echipă, pentru că eu nu-i suport pe ăștia de la Andaluzia. Nimeni nu cred că îi suportă pe ăștia de la Andaluzia. Hai, mă, frate, să lucrăm în echipă și, Robertinio, rămâne că tu ne-ai ajuns cu fotbalul, cu schemele, cu astea și vii tu dacă poți să amâni bătaia pentru colegii din echipă. Și ce zic? Este, mă, este. Afară de prostul ăsta, pe ăsta poți să-l bați cât vrei tu, că e enervant. Bun. Deci s-a stabilit, da? Capitane, ne bazăm pe tine. Hai afară, vii? Tu vină cu Ana. Vreau să vorbim ceva. Ia loc?
chiar nu poți să aștepți măcar până după campionat să mă bați. Nu știu dacă poți să aștept 3 secunde să nu te bat dacă mai comentezi mult. Fii atent că am un secret să zic. Am o întâlnire mai intimă așa. Netflix and chill? Nu, mai degrabă torente și futai. Problema e că am fost închis mult timp la Bulan și mi-am cam ieșit așa. Nu prea mai... Da, dar tu nu acolo... Ce? Normal, de ce crezi că am mâna asta mai musculoasă decât ce? Ia-mă mâna! Zi ce trebuie să fac. Bă, ai văzut cum sunt eu cu femeile? Că sunt super zen așa, n-am nicio treabă, sunt chill, sunt... Da, asta pentru că ești virgin, dar ce ar trebui să facă un om care a mai văzut o femeie dezbrăcată? Asta nu știu. Dar în desene se pune? Aoleu, ești inutil. Auzi, dar cine-i norocul asta totuși? Doamna profesoară. Doamna Pană! Nu, doamna Pană, cu ea sunt într-un fel de pauză, nu știu, vedem. Profa de tehnologie. E o glumă? De ce toată lumea îmi tot spune că e o glumă? De ce ar fi o glumă? Nu înțeleg. Păi, știi că e... Că e ce? Superbă? Forță? Deosebită? Gelosule! Toată lumea zice că eu sunt dubios. Cel mai important lucru atunci când ai un meci este să ai încheieturile mâinii bine încălzite. Ce trecu are să nu știu mâini? Nu știu, bă, el e expertul. Fă cum face. Fă. Îmi place de asemenea să port niște ochelari speciali, că mi-obosesc ochii. Doar așa am câștigat campionatul național. Ce face ăsta, mă? E pe combinații cu profa tehnologie. Pe ce, mă, vidre cu de-astea? Nu știu. M-am simțit foarte bine. Și eu. Mă bucur mult că ești așa de deschis. Ce nu fac eu pentru dragoste? Nu știam că ești așa romantic. Dar să știi că eu nu mă încurc de obicei cu elevii mei. Aoleu, te rog. Termină cu astea. Da? Hai să ne bucurăm de moment. E așa de greșit ce se întâmplă. Dar în același timp e atât de bine. Știu exact ce spui. Alo? Păi ce căutați pe Holman? Voi n-aveți ore? Da. Psihic sunteți bine? Da? Da, ne uităm la un accident. Ce accident? Ăla e Vidră? Cu doamna... Păi stai puțin, dar el nu știe că doamna profesoară e de fapt... Aparent, nu. Te-ai pe fraier ești. Ce fețeau. Aoleu. Hai să-i facem geloși. Hai. Ce se colbează acolo, cârnații? Aoleu, ce e aici, bă? Petrecerea cârnaților? Ha? Vă holbați ca gay? Asta faceți, mă? Mamă, ce urlă invidia voi să mor eu. Ați vrea voi să aveți o găgică ca a mea, bă? Hai, fiecare la scara lui, la băgilor. Eu trebuie să plec. Hai că și-o mult, da. Da. La ore, copii. Așadar, clasă, dacă amestecăm praful de ciment cu balastru și apă, obținem... Dansar, eu n-am auzit ce a spus, dacă puteți să veniți mai aproape să ne ziceți. Sigur că da, Vidra. Bă, Vidră. Vă zic, fute-o ție una dacă te mai bagi. De aici la un maestru la muncă. Încă o dată, da. Dacă amestecăm praful de ciment
cu balastru și apă. Ținem. Beton ești de când ați intrat. Clasă, o să încheie mai devreme astăzi. Vidra, treci imediat în cancelarie să vorbim mai departe despre amestecul de materiale, pentru că este foarte clar că nu ți-ai făcut temele. Și ești un băiețel foarte, foarte rău. Tu m-ai uitat ca prostul că mă enervezi. Ce scuze, doamnă profesoară. Nu mai pun mâna pe cretă în viața mea. Doamne, mi-a transpirat mâinile de emoții. Te rog frumos. Dar seara m-a schimbat? Da. Aoleu, cât am mai triunghiul amoros. Vino aici, te rog. Vin. Parcă n-aveam voie în cancelarie, că na. Uite ce face gelozia de un om. O, Doamne, chiar nu pot să fac asta. Te rog frumos, Nu pot ai să cum, particip la trebuie să discuția rămâi asta. aici. Bine. Așa e normal, îmi pare rău. Da, și e normal să te bagi în relația oamenilor? Doamna profesoară, aveți să-i spuneți ceva elevului meu? Vidra, să știi că eu nu sunt ca celelalte femei. Evident, pot să văd asta și singur. Nu, chiar nu înțelegi, nu sunt ca celelalte femei. Da, și asta am apreciat la tine din prima și încă apreciez. Ești tandră, ești... Doamne, nu pot să fac asta, te rog Doamna frumos. profesoară este bărbat. Doar că se îmbracă așa, în haine de femeie. Da, ridicol. Mă așteptam să ai o criză de gelozie, dar chiar și asta e prea mult pentru tine. Bărbat. Nah. Ne auzim mai încolo, baby, da? De... Bărbat. Ce, e vina mea că e idiot? Bag-o la cap. Scuze, băieți! Scuze că am întârziat. Hei, hop, hop, hop. Tu ești coleg cu noi? A, da. Bam! Ce faceți? Zi-mă ce faci, de ce ai întârziat atât? Băi, scuze, nu găseam controllerul. Pentru ce control? Cum pentru ce? Ce jucăm? PS4 sau Xbox? Am un singur controller, de asta întreb. Păi bă, noi ne-am antrenat pentru fotbal pe bune și tu vii cu fotbal pe consolă, adică... Știi? Cum o fotbal pe bune? Cum o să credeți asta? Vreți să jucăm fotbal pe bune să mă accidentez? Sau voi să vă accidentați? Bă, Vidră, tu vezi, mă, pe ăsta a venit cu controller, mă, frate. Cum mă, nu jucăm pe Xbox? Dar ce-i puțin? Bă, ești ok, mă? Ia, mănâncă dracu ceva să-ți revii. Ia că mă cul. Am o bește foc. Foc? Foc! Coc? Șoc! Șoc. Reveste șoc. Profare tehnologie. E bărbat. Bă, noi am încercat să-ți spunem, gen... Ți-am zis. Am încercat. Am încercat. Am încercat, da? 5. 5 ce? 4. Haideți, haideți să mergem, haideți. 3! Bă, oricum se obră asta de care e ok, dacă e ceva... 2! Vidră, chiar vă stătea bine împreună. 1! Eu, fratele vostru preferat, Bro, aici. Mă bucur că ați văzut episodul ăsta până la capăt și că ați ajuns până în punctul ăsta. Eu încă mă recuperez după toate cele întâmplate. Dar mai avem un episod, un special de Crăciun săptămâna viitoare la aceeași oră. Este ultimul episod din seria asta. Probabil ultimul episod per total, încă nu știm, dar sper să vă placă. E un special făcut într-un teatru foarte drăguț. Și pe lângă asta vreau să anunț oficial și să vă invit
oficial la filmul pe care îl lansăm pe 27 decembrie în toate cinematografele din România. Five Gang, un altfel de Crăciun, este făcut de aceeași echipă creativă din spatele seralului, deci sunt șanse foarte mari să vă placă. Este scris de Radu Alexandru, care scrie la seral împreună cu mine și cu Vali și sunt sigur că o să vă placă. Biletele spuse deja la vânzare pe filmul.fivegang.ro și vă las aici trailerul să vedeți așa un feeling, un vibe sau ce zice tineretul. Mersi!